Oh. Darova Pațani. Azi ne ducem la tipa închiderea sezonului. Eu cred că e chiar închiderea sezonului, că e cam frig afară. Foarte frig. Sunt 2 grade, dar sunt cam minus 8. Ne vom cătăi, nu știu, pe la Botanica, cred că ne vom distra, короче. Da. Ne vom distra la maxim, ne vom da pe scări și cred că ne vom duce la skate din nou. Și da, ne vedem la VM, la Valea Morilor ne vedem. Da, chiar ia-ți văd buxii mașinile de pe loc. Leacă grav. Am ajuns la Valea Morilor. Mai trebuie să ridicăm toate scările. Da. Nu știu de ce mă dă pe o parte. Iar coșmarul ăsta. Da, suntem foarte mulți. Și cu dânsa. Ești bună-i. Păi și am vrut să facă bunică pe mine. Da, am Thomas, nu am de fapt. E bună. Bravo, și pot să zic. Ei? Și haidem. Hai. Tras pe o badă. Am un filmez, hai cam e. Da. Nu, nu. Tras pe o badă. Încearcă să faci cu partea care nu e la schimbător. Da, nu pot să fac. Da? Voastră liber. Băi, trebuie să vină un patan cu stickerul. Care stickere? Pa, brandul ce e portajul. Hopper? Da, hopper. De ce nu a venit? Zi eu să vină, că e tare interesant. Hai, da, tot. Hai.
My bad, bro. Ярик? Есть. Ой, сейчас кто дня отдыхает. Я! Вообще просто... Ой, дрифтанер! Да, здравствуй. Да. На. Ань, куда ты? Спать не сешь. Нормально. На. Ай, конечно. Потик. Ладно, грел. О, кейс. Ну, потай. А за типа land no hand. Vă plăcut? Ha? Da, așa am vrut. E vă, Dima, am făcut land with one hand. Ой, бля! Ой, бля! Ой, bro! Я! Ой, бля! Ой, ты! Что, блядь, нахуй? Хай, де бро? Еду, даю. Еду по дорогу, хай дорогу жди. Я. И тут. А, еду! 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 Смотри, молодого попытку дрогаш. Все, удачи. Ой, Либер! Эй, Либер! Эй, Либер! Аплодроп! Хай, А, еду! еду! А? Ось. Я на full boat, mate. Да что вы так на латера пили? Не раз это ваши бегла. Ой, так. Я удержал.
Asta e... Super de prostă și așa. Сейчас filmează dos pe Instagram. Wow. Короче, cu șesticu poți desface ca este două. Dar nu are joc. Nu are joc și nu. Asta înseamnă că nu headset. E de acolo, de la bashing-uri. Все, пацаны, asta a fost tot închiderea sezonului. Mai am încă 20%, cred că... Cred că asta tot a fost. Mai facem videoclipuri, dar săptămâna viitoare. Все.